În această dimineață, alături de noi în platou, este Marin Madan și Vlad Sliusarenko, ambii stand-uperi aici în Republica Moldova. Băieți, bună dimineața! Bună și bine dimineața! Venit. Astăzi am fi putut începe ziua ceva mai trist, pentru că avem sursa de energie, sursa de umor. Acești băieți sigur ne-ar fi făcut bună dimineața. Bună dimineața. Salutare! Da. Bine ai venit! Bine salut. Salut. Salutare! Mă bucur tare mult că sunteți alături de noi. Matinal, de obicei, sau nu prea? Nu prea. Nu prea. Chiar bine, și la ce oră sună deșteptătorul? 8:30. Există așa, o nouă cifră. 8. În 7. Bine, tu ai doi copii mici, nu? Păi da, mă trezesc odată cu ei. Adică nu pot nici mai trezesc, nici mai devreme. Eu dacă am posibilitatea să nu mă trezesc mai devreme, asta fac, nu mă trezesc mai devreme. Mă trezesc cu primul copil care se trezește. Asta am vrut să întreb. Am și eu doi copii acasă. Cum se trezesc ei la 8, ca ai mei la 6 sunt 3? Sunt mai somnoroși și seamănă cu mine de asta, cred că mai dorm un pic mai mult așa. Fondul genetic, n-ai cum să schimbi. Bine, Marin, dar tu nu ai nu, copii nu, acasă? Nu, din fericire nu. Ce dacă mai ajungi pe la cineva care are copii acasă, atunci poate trezești. Noi suntem ghinioniști în această timp. Ce-am zis? No, noi suntem super norocoși, pentru că cei care au copii sunt foarte fericiți. Hai să zicem lucrurile. Da, câteodată, da. De aici cred că sunteți de acord ambii. Oricum, continuând această dimineață, vom vorbi despre comedie, vom înțelege la ce nivel la momentul actual și cum evoluează comedia aici în spațiul dintre Nistru și Prută și sigur ce urmează, pentru că voi ați început foarte rapid, brusc și ați luat-o în viteza a doua, a treia și așa treptat ați încercat să creșteți cât mai rapid vitezele pentru a deveni cât mai popular la nivel de Republica Moldova și nu doar. Da, să ne facem un pic vizibil, să aducem la cunoștință oamenilor despre ceea ce facem noi, genul nostru de comedie pe care vrem să-l popularizăm mai mult în spațiul nostru moldovenesc. Și acum vă rog frumos să-mi satisfaceți curiozitatea. Cum stăm noi, ca și națiune, la capitolul umorului? Avem noi umor și nu vorbesc de voi în calitate de profesioniști. Noi, ca și popor, avem simțul umorului. Noi plebeii, cei din popor. Da, eu cred că fiecare popor are simțul umorului. Mai local, mai tradițional, dar există. Există, ieșind din context, ieșind din stilul de viață pe care îl ducem. Eu cred că noi avem destul. Mie îmi place acest răspuns. Bine, da, contează mult de zonă, apropo, în Republica Moldova, pentru că o să vorbim mai târziu, voi începeți și un turneu prin țară. Contează de zonă ce livrezi, ce material? Asta și este scopul nostru, de fapt, să mergem prin, mergem la, iată acum mergem spre, la graniță cu România, mergem după asta la nord, după care ne ducem la sud, să vedem, să pipăim, să înțelegem și noi care ar fi diferențele. Deci ăsta e un scop mai mult așa de cunoaștere, de... Tatonarea terenului. Da, tatonarea da, terenului, da, da, exact, da, da, da. Pentru viitor. Dar e foarte important, pentru că trebuie să-ți cunoști publicul. Sigur, e exact în campaniile așa facem de... și armatele în perioada medievală. Trimiteau pe cineva, tatonau terenul. Spionii. Vedeau, nu au fost otrăvite fântânile, știi, nu s-au ars câmpiile. Dar e ca marketing, faci și profile buyer persona, da? Deci trebuie să creezi exact profilul consumatorului serviciilor umoristice. Mamă, ce-am zis-o! Da, și la final îți duceai armata la piața din la Cetatea Albă, știi? Acolo ziceai, acolo deschidem, un weekend. Băieți, un weekend ducem marfa. Bun, continuând, tu ești mai sonoros de dimineață și probabil capul tău era, ce bine că a venit și Vlad cu mine. Știi? Ce bine că e și Vlad aici, că povestește, iar eu mă mai dur puțin. Da, da, dar știi că e interesant. Sunt umorist, da. Sunt, ești matina, da. Păi da, da, umorist nu înseamnă să fie mereu cu vorbile latine. E adevărat. Da, da, cu siguranță. Apropo, aveți lucrul ăsta să vă zică prietene, uite, tu faci stand-up, tu ești în scenă, hai zi o glumă. Da, da, mereu, iată și Vlad cunoaște, când ești în împrejurimi noi, cu cunoștințe noi, oamenii au atitudine de tine ca unde e un clown. Ești, hai zi o glumă, da. Hai. Sau cum Vlad spunea, hai eu îți dau începutul glumii și tu îl termini singur. Acasă, să te gândești, o să-mi spui mulțumesc după. Păi asta se numește improvizare, ce... No, dar nu e foarte plăcut feeling-ul, probabil. În condițiile... ok, potrivit, da, e ok de improvizare, dar când stai, de exemplu, nu știu, într-o companie sau ceva, nu chiar vrei să improvizezi, vrei să mai... Mănânci o bucată de carne și aici, hai, spune o glumă, hai, spune o glumă. Și mai este o chestie că de pe scenă gluma lucrează într-un anumit mod. Tu duci o istorie, conectezi publicul la tine, dar când oamenii stau, beau vodka și mănâncă carne și tu spui o glumă cu aspect intelectual și toți la tine se uită cu... Sau, de exemplu, dacă ești medic, nu vin la tine, zic, ia-mi pune un diagnos. Dacă ai tu job-ul tău, eu am mai imaginat. Crede-mă, dai, vrea să-ți pun eu diagnosticul. Păi da, dar am avut ideea asta. Da, da. E adevărat, dar atunci când ești în scenă, transmiți, ai un fir narrativ și e un e soi de altă conexiune. Sală, dar normal. Te duci predispus spre glume. În momentul în care mergi la un show, tu te duci predispus că am să râd. Asta vreau să fac. Atunci când mergi la o petrecere, nu mergi cu gândul că am să râd. Merg și eu acolo, nu știu ce va fi. Da, ce se dar va mai e și confortul ăsta. Când ești în scenă, dacă nu zici o glumă tare funny, lumea nu o să-ți comenteze nimic.
De exemplu, dacă o să tacă și o să continuă, da, o să înghită umorul, dar... Se simte, se simte. Evident, atunci, dar colegii de la, din jurul platoului cu carne zic, nu, nu, nu i-am. Și atunci nu te simți bine. Exact. Sigur că în acest domeniu ține și de încrederea în propriile forțe și în propriile glume. O să vorbim și pe acest subiect, cum reușești să depășești anumite momente, că fiecare dintre noi are criză și atunci trebuie să știm cum să le depășim. Dar o facem puțin mai târziu, tot atunci și gătim, că ne tot zice producția să-i spunem și producție și celor de acasă ce vom găti. Nu știu ce gătim, dar sunt sigur că mâncăm. Eu la bucătărie nu stau, eu azi o să fiu prințesă. Bine, poate. Vedem ce facem. Da, eu am pus așa, ce am mai găsit, improvizați. Aici, dacă pe scenă nu prea, aici cu siguranță da, aveți teren liber. Da, noi suntem la bucătărie. Da, eu gătește cineva dintre voi acasă? Da, eu acasă când mai am timp chiar mai gătesc ceva. Mie tot îmi place procesul. Aveți o, nu știu... Noi avem o mâncare preferată pe care o facem cu copiii sâmbătă, asta se numește pâine prăjită. Cu ou? Da, da, asta e... V-ați regăsit. Eu cred că e o tradiție în toate familiile. Eu n-am așa tradiție. Păi eu că nu mama ai copii. Mama are cu mine, eu cu mama nu. Da, probabil ai dreptate. Eu îl înțeleg foarte bine, tot nu am așa o tradiție. Și puneam întrebarea, cum ajungi în punctul ăla? Și pentru mine, oricum, bucătăria, și voi o știți deja ce de acasă, pare ceva foarte complex sau foarte complicat, trebuie să știi, să-ți placă și să o faci. Asta este foarte dar important. Dar tu tot ai o tradiție de dimineață, mănânc ce fac alții. Da. E și asta o tradiție? Da, eu de obicei mănânc până fac alții, știi? Eu sunt din categoria aia, dar de fapt orice bărbat vine și mai ia din farfurie, mai gustă și... Ion în interior este un reprezentant de la ANSA, Siguranța Alimentelor, el vine, verifică, mulțumim pe această cale. Total de acord. Și pentru că am rămas doar bărbați aici la bucătărie, știți cum e și în cazul bărbaților, noi așteptăm să ne dea cineva startul. Băi, hai să ne dăm sigur startul, să ne apucăm să facem micul dejun de dimineață. 3, 2, 1, start. Start. Ce gătim? Toast de dimineață. Propriu... Toaster. Toaster de dimineață. Propriu. Am vrut niște termale, dar dacă tot nu e... Nu-i cazul. Da, nu reușim. De dimineață nu merg. Ești tartine, o să încercăm. Da, eu zic să trecem la treabă și să procedem și la discuții. Reamintesc și pentru cei de acasă, Marina, Madan și Vlad Slusarenco aici alături de noi. Vreau să vă întreb, pentru că am avut eu impresia sau acest proiect de stand-up a început acum, în pandemie. Nu, cu mult mai înainte, doar că în pandemie el a rezistat, tot și-a rezistat, iată, tot în timpuri grele și noi suntem bucuroși că măcar am putut menține Open Mic-ul clasic. În fiecare duminică noi avem deja de mai mult de 3 ani Open Mic clasic, fiecare persoană poate să vină, să încerce, noi suntem deschiși, asta și este regula clasică a Open Mic-ului, fiecare poate să încearcă. Ai comedie, ești bun, ești amuzant, rămâi pe scenă mai departe și poți să evoluezi în asta, ușile sunt deschise spre toți. Când a început colaborarea voastră și sigur și a celorlalți colegi? Ea a început cumva cu pre-începuturi încă de mai demult, cu niște încercări, dar mai la concret este 1 noiembrie 2019. Deja să fie ziua de naștere. Da, da, ziua de naștere este 1 noiembrie. Ce ați făcut voi până în 2019 sau dacă ați mai activat în acest domeniu, ați mai încercat poate în alte echipe? Da, au fost mai multe echipe, au fost mai multe încercări, undeva am apărut noi, undeva ne-am cunoscut de la diferite proiecte și cumva un start comun a fost 1 noiembrie, dar erau mai multe open mic-uri și noi ne-am încercat, ne-am cunoscut și ne-am unit din mai multe proiecte. Ce v-a întrebat în lucrul ăsta? Pentru că la un moment dat, în tinerețe, era cred că 2012-2013, am făcut parte dintr-o echipă, nu știu cum vă cunoașteți, No Name. Era o echipă pe atunci, la fel cu tot felul de stand-up-uri, încercam și noi. Și era un lucru specific, ceea ce nu este la voi, apropo. La show-urile pe care le avem prin diferite localuri, acum dacă mă uit la poze, sunt cam aceiași oameni. De zici că toate rudele noastre se adunau. Bine, rude îndepărtate pentru a avea impresia că mergi public. Dar păreau aceiași oameni. Vreau să îmi spuneți dacă publicul nostru a acceptat umorul vostru și dacă începe să vină într-un număr mai mare. Sau se e mai diversificat comparativ cu ce era acum câțiva ani. Publicul crește, asta noi ne bucurăm foarte mult că comunitatea noastră, să-i spun mai corect, comunitatea noastră crește, noi mereu avem o întrebare la început de seară, cine a mai fost la noi, pentru că noi trebuie să verificăm materialul și noi să cunoaștem, noi putem să verificăm ceea ce am dat duminica trecută sau nu. Și asta bucură că vine foarte multă lume nouă, adică lucrează acel radio de Mahala,
că dintr-o vorbă în alta și mereu este public nou și asta ne bucură. De fapt, asta e și cel mai bun promovare, hai să spunem, că mai facem noi posteri, afișe, mai punem acolo niște bănuți ca să ne mai arăte Facebook-ul sau asta, rețelele de socializare, dar oricum cel mai plăcut e când cineva îți spune că uite, a fost un prieten de-a meu, lui a plăcut și mi-a spus nici la mine și eu. Și cam de fiecare dată se primește că cam 50 la 50, da, 50% din oameni au venit. Vin din public și cineva, da, vine cineva din provară. Și de fiecare dată. Și asta înseamnă că tot timpul avem oameni noi care vin să ne vadă. Noi avem un specific aici între Nistru și Prut, pentru că umorul nostru a fost influențat, sau starea noastră de umor a fost influențată și de est și de vest. Da, cu siguranță. Cât de complicat este acest aspect de pentru a le vrea ceva? Eu aș spune că asta este un avantaj, pentru că publicul nostru este bilingu, da? Hai să spunem așa. Și bine, noi, fără să vrem, mai folosim și niște rusismi, și chiar tendințe și, mai spunem, accente luate din TVC, hai să spunem, KVN-ul ăsta rusesc. Dar eu consider că este un avantaj, pentru că noi avem procedei disponibile mai multe, atât românești, atât și rusești, și cumva noi în Moldova sunt bine umorul din diferite, nu știu, sfere și zone. Ani, da, hai să spunem așa, pentru că deja dacă să ne uităm la în partea asta peste Prut, e deja un stand-up cam de vreo 15 ani și deja sunt un pic mai ambasați în sensul ăsta. Venim și de la ruși cu o parte de umor mai așa, mai colectiv, și la noi se formează ceva simbioză. Special, hai să spunem așa. De exemplu, acum am mai fost pe la București, foarte tare le-a plăcut ce facem noi. Era public din România sau din Republica Moldova aflați acolo? Din Republica Moldova acolo aflați, dar oricum simțul lor a umorului diferă. Chiar dacă sunt moldoveni, dar sunt stabiliți acolo de ceva timp și el oricum diferă. Adică niște glume care aici funcționau mai bine, da, acolo funcționau totuși altfel. Altfel. Bine, am fost la proiecte televizate de la postul lor de televiziune, cum ar fi Ai Umor și așa mai departe, și ei au rămas așa, plăcut, surprins. Drăguț, surprins. Dar voi simțiți evoluția? Între timp să ne apucăm. Mi-a plăcut ce a zis Marin. Da, facem în această dimineață ceva. Măcar l-a lăsat pe Vlad să gătească și el, da, hai că îți povestesc eu de proiect, oricum mâncăm la final. Mai e ceva timp până atunci. Voi simțiți o evoluție, fiecare dintre voi, în parte, în ani? Da, cu siguranță. Noi vedem asta pe colegii noștri care înainte le era cumva mai greu să aibă o conexiune cu publicul, să aibă un parcurs lung de ieșiri, de succes. Și acum vedem chiar asta pe unii colegi de noștri și singur pe noi vedem asta. Eu cu siguranță văd. Dar asta bucură. Când este mereu muncă, munca dă rezultat, munca dă evoluție. Important să fie niște reguli. Și regula noastră este cumva nimic deodată, nimic brusc, tot se face în timp și noi înțelegem, eu cel puțin m-am obișnuit și m-am împăcat cu gândul că ăsta este un maraton, de fapt, și nu este nimic peste noapte. Trebuie să treacă mult timp, mulți ani, ca ceea ce facem noi să ajungă la urechile și la ochii oamenilor. De asta eu cel puțin mi-am rezervat 10 ani, adică dacă 10 ani, eu cred că oricine ai face în viață, dacă faci 10 ani, o să fii bun. Sigur că da. Și de asta. Și dacă muncești pentru asta, asta la fel, da, este foarte important. Cum ați reușit să treceți peste scepticismul ăsta publicului nostru? Pentru că trebuie să fim realiști și să recunoaștem că noi avem măsura asta de scepticism când mergem undeva. Știi, mă frate, nu știu cum va fi, dar merg și eu să văd ce este acolo. Și aici am să recunosc, nu aveți de ce să vă supărați, la ultimul show pe care l-ați avut, în momentul în care ați avut și invitați din România, în momentul în care a venit Micuțu, eu la început eram puțin sceptic, am zis că, frate, merg și eu să văd ce e acolo. Ulterior, și aici fără să vă laud prea mult, mie mi-a plăcut. Cum ați luptat voi cu scepticismul ăsta? Doar prin momentele astea de anxietate pe scenă când le ai. Când nu ai un show bun, atunci cumva ieși de acolo și cam simți asta. Da, cam că ești, te cam autocritici și prin asta trebuie de trecut. Deci, hai să spunem, un show bun este ok, te învață ceva, dar un show rău te învață încă mai multe. Adică dacă știi să tragi concluzii din ceea ce faci, atunci o prestație așa mai nereușită îți dă mai multe semne de întrebare și respectiv răspunsuri. De asta trebuie să treci prin greutăți. Dar ați avut show-uri în care să fiți în scenă și să nu râdă nimeni timp de 5, 7, 10 minute? Da. Da, e bine, 10 minute nu, dar 3 minute, 4 minute. Și momentul ăla în cap e o rotiță care tot întreabă ce se întâmplă, ce e aici? Și fac
și mă ocup în viața asta, dacă... Noi revenim și vom continua discuțiile, pentru că mai avem foarte multe întrebări. Vom vorbi despre umorul de aici, din Basarabia, și cum se dezvoltă ieri, dar, desigur, și despre turneul din țară. Un prim turneu, apropo, este pentru prima dată în istoria Republicii Moldova, când va exista un turneu de umor, de stand-up, prin Republica Moldova. După discuții foarte aprinse, după întrebări și răspunsuri în această dimineață, noi revenim. Băiți, ce reacție aveți? Da, hai să vedem. S-au schimbat timpurile, s-au schimbat abordările, s-au schimbat și temele pentru care, pe care se glumește, în principiu. Problemele, pentru că deseori stand-up-ul și temele pe care facem noi, sunt din viață, sunt din acele probleme cotidiene pe care le avem, acele neajunsuri pe care le avem, de condițiile sociale în care ne aflăm. De exemplu, când au fost timpul de pandemie, s-a glumit foarte mult despre pandemie. Acum deja e depășit subiectul. Acum un pic da, un pic da. Și iată cam cum trăim și în ce vreme trăim, ne influențează și materialul și starea. Și public, probabil. Da, stand-up-ul e așa o chestie mai mult socială. Foarte mult umor se bazează și pe... Umorul e un fel de instrument prin care tu ajungi cu o idee, cu un mesaj către public. Da, publicul și mai râde, dar totodată se mai gândește. A, s-a vorbit pe tema asta. Și umorul din stand-up, dacă el tot timpul rămâne a fi actual și îl reflectă... realitatea din teren, problemele societății. Da, oglinda societății. Da. Adică propun să continuăm să facem și mâncare și să continuăm și discuția. Te rog să continui. Da, vorbeam că dacă deci cumva spune omului o glumă și vezi la ce râde și îți dai seama ce fel de om e el și ce probleme are. Dacă îi place, să spunem, umorul mai negru sau îi place, bine, poate să nu fie chiar amuzant, dar este ceva acolo, un grăunte de, nu știu, înțelepciuni ceva. Și, ok, nu e chiar... Dar există teme pe care nu glumiți? Teme pe care nu le abordați? În principiu, regula numărul 1 este că nu există teme pe care nu putem să glumim. Regula numărul 1 este ca să fie amuzant. Adică dacă poți să glumești despre bunica care deja nu mai este, știi, sau chiar... Dar să o faci cu gust și drăguț și... Cu bun simț, astfel încât să ajungă la public și da, să nu întoarcă spatele. Exact, și să se regăsească. Deci cumva oamenii râd când se regăsesc. Băi, dar aduceți aminte când la nunț dormim pe scaune. Da, ți-am aminte că asta, știi? Sau aduceți aminte cum așa, spirit de observație. Ok, hai să vă întreb altceva. Cine dintre voi doi, că voi doi sunteți prezenți și echipa este mult mai mare, apropo, trebuie de menționat și acest aspect. Echipa e bătută în cuie sau mai sunt unii care oscilează, vin, pleacă? Nu, da, oscilează oricum, dar mai mulți vin și noi vedem după parcursul și dezvoltarea fiecărui individuală și câteleacă ne mărim echipa. Deci cei care devin mai buni și mai buni și mai buni, prin open mic-uri, prin amuzamentul lor care îl au, noi deja primim în echipa noastră. Am înțeles, oricine din cei de acasă, dacă exact, îl urmăresc, da, și exact, zice soția că el este amuzant și are cele mai tare glume, poate veni. Când spune soția sau prietenii că ești super amuzant, nu înseamnă deja implicit că ești amuzant. Deci cum ar veni, trebuie să vii pe scenă, să vezi cum te simți tu la un microfon când se uită 50 de oameni în gură la tine și așteaptă. Atunci e altă treabă, pentru că toți sunt cam amuzanți la petreceri, între prieteni, la un păhăruț de vin, toți suntem amuzanți. Dar iată, ca să faci un public să râdă, un pic altă treabă. E mai complicat. Da. E partea mai complicată. Și doream să vă întreb, dintre voi doi, cine scrie glumele mai bune și le livrează mai prost, să zicem, și cine scrie glumele poate puțin mai prost, dar le livrează mai bine? Este individual. Nu știu, la fiecare în parte, nu putem asta, să... De obicei, nu-i primit, cum? Dacă ești autocritic și ești ok cu autoironia, deci poți să te mai lași așa un pic. De exemplu, eu sunt mai mult pe... livrare, cum ar veni, dar nu personal consider că o glumă făcută bună este 50 la 50, da? Deci gluma bună și cum o spui. Exact.
Marin, sunt comedianți, sunt comedianți care mai bine formulează gluma și pot să zic într-o stare chiar rece fiind pe scenă, adică cinic fiind într-o poziție de asta și ea oricum lucrează, ea oricum funcționează, mai bine zis. Dar sunt comedianți care mai mult o dau prin actorie, prin joc actoricesc. E și o situație, o observație de situație de viață o pot livra foarte bine prin teatru care îl fac, prin emoția care o dă de pe scenă. Iată, eu cu Vlad noi suntem mai mult și pe mesaj, dar și pe emoții. Dar avem comedianți, prin asta noi și suntem bogați, că avem comedianți de un spectru foarte larg. Și care se poziționează mai mult pe umor negru, care se poziționează mai mult pe joc actoricesc, asta și bucură publicul. Bine, dar voi la bază, ce studii ați făcut? Pentru că sigur că nu există o facultate, toată lumea este conștientă, în care mergi și înveți să faci umor. Vlad este designer. Da, eu am făcut design la Universitatea Tehnică, am mai filmat ceva, am mai regizat, am mai editat, dar ăsta cu umorul a fost tot timpul un hobby. Tot timpul un hobby, mă gândeam că hai să vedem, poate ies ceva. Poate ceva. Da, între timp mai făceam și lucruri de bază, după care am hotărât că dacă vreau să devin comedian, în sensul direct al cuvântului, să fim artiști pe scenă, pentru că noi, da, ne mai verificăm materialul la open mic, prin cluburi, prin, hai să spunem așa, underground, dar oricum noi tindem să fim artiști, să evoluăm pe scene de teatre și atunci trebuie depusă muncă mai asiduă. Mai... Marin, tu? Eu sunt teatrolog după specialitate, ingineri, da, dar am lucrat în marketing tot parcursul, undeva la 7 ani chiar, în marketing cultural am activat. Și doar cine a mai făcut, știi cum în Moldova, ca să supraviețuiești, te înveți meserii noi, practic nu chiar în fiecare zi, dar exagerând. Așa fost cu umorul, ai văzut un anunț, căutăm stand-up-uri, umorii, știi? Așa anunțuri, nu era... Luni casting și era Vlad acolo, da, cine? Știi care e ideea cu nunțele și cu artiștii în general? Pentru că, de exemplu, un cântăreț, un interpret, el poate să vină, unii îl cheamă, el are așa piesă, toată lumea se bucură, știi? Când te duci tu cu aceeași glumă, oamenii nu sunt chiar ok să o audă de 3-4 ori, știi? Și mai este un moment pe care trebuie menționat că atunci când vine omul la tine, el vine la show, el știe unde tu te afli în fiecare duminică, de exemplu, sau este un bilet și l-a cumpărat bilet să vină la tine, e o chestie. Dar când te duci tu la el, e altceva. El e predispus, el e în atmosfera lui, în dispoziția lui. Voi, apropo, faceți sport? Da sau nu? Nu. Eu nu. Nu? Bine, tu cu 2 copii probabil faci sport alături de ei. Alături de ei, mă mai joc cu ei seara și asta ar fi sportul meu. Dar reușești să oricum să arzi ceva calorie? Astăzi am vorbit și continuăm să vorbim despre umor alături de doi tineri ce fac umor, fac stand-up și încearcă să promoveze acest stil de artă în Republica Moldova. Marin Madan și Vlad Sliusarenko. Băieți, bună dimineața încă o dată. Bună dimineața. Noi continuăm și să gătim. Probabil suntem pe ultima 100 de metri. Da. Da, suntem foarte aproape. Un mic dejun bărbătesc la fel. Și-a topit cașcavalul, înseamnă că e aproape gata. Da, aproape gata. Cum vă găsesc oamenii? Rețele de socializare? Unde vă găsesc? Cum poți să vă scrie? Poate cineva are sugestii? Poate cineva își dorește să facă parte din echipă? Păi, în principiu, poate să ne scrie pe profile personale tot timpul. Suntem așa destul de vizibili pe online, eu zic, totuși se poate și mai bine. Poate să ne scrie pe profile sociale a clubului nostru Stand Up-ovka, deci pe Facebook, Instagram. Stand-up-ovka. În orice duminică la noi, la Șusev 93, are loc seri de open mic, unde fiecare doritor poate să vină să urce pe scenă. Nu rămâne decât curaj și dorință să vină. Curaj și dorință să facă acest lucru. Lucrați acum la materiale? Lucrați la ceva? Da. Cât de mult se lucrează la un material în stand-up? Permanent se lucrează, se verifică, cineva lucrează la solo concerte, asta tot e un moment foarte important să-ți verifici materialul în timp, pe public diferit și după aia să-l concluzionezi, să-l totalizezi într-un material integral. Dacă vorbim despre seri de open mic, atunci e cam ceea ce s-a venit pe parcursul săptămânii. Dacă vorbim despre un show care deja e bine stabilit cu bilete și așa mai departe, evident că acolo este mai mult de muncă și se ia cel mai bun ce ai tu,
ever, știi? Adică pe duș ai încercat ceva, s-au râs, ai 30 de secunde, 1 minută, 2 minute, le-ai luat, le-ai pus la grămadă. Înseamnă că tu aici ai ceva bun, bun. Dar voi ascultați ce zic ceilalți când livrezi propriul material? Ca să, moment, înainte de show, îmi dau seama că stați undeva în echipă, în cerc. Da, ne mai ajutăm. Noi avem și serii, zile în care ne adunăm, cizelăm materialul. Adică, astăzi, de exemplu, o să fie, ieri a fost așa zile, pentru că ne pregătim de un gen, de sâmbătă. Și respectiv ne ajutăm. Cred că sunt gata. După miros, hai să le punem în farfurie între timp, ca să și mâncăm în această dimineață. Dar show în toată țara sau un turneu prin toată Republica Moldova este pentru prima dată în istoria Republicii Moldova când vom avea un turneu național de stand-up, de comedie. Da. Ce înseamnă asta? Câte localități sunt? De unde porniți? Ce așteptări aveți? Pornim în această sâmbătă din Ungheni. Suntem în 5 orașe. Finalul este Chișinău pe data de 5 noiembrie la Palatul Național. Începem cu Ungheni pe data de 18, după aia ne ducem pe data de 9 iulie la Bălți. După aia pe 6 august suntem la Orhei și la Cahul pe 17 septembrie, da. Da, a fost complicat, a fost un proces lung de analiză înainte de a începe turneul sau? A fost mai mult un moment în care trebuia să ne decidem, facem asta sau nu. E o provocare. Da, e o provocare, cu siguranță în regiuni altfel se percepe, noi trebuie cum să vedem, să verificăm, să ne verificăm pe noi față de publicul din regiuni. Nu doar din Chișinău, în Chișinău deja crește comunitatea noastră, dar noi vrem să vedem și cum noi suntem buni pentru cei din regiuni, cum publicul va reacționa. Și cu siguranță trebuie să facem asta și asta o să fie o experiență formidabilă pentru noi. Deci da, noi scopul nostru este să familiarizăm și să diversificăm activitatea culturală, respectiv să înțelegem dacă noi suntem acolo acceptați, primiți sau nu. Oamenii bine nu știu și atunci să vedem dacă este loc de așa ceva și în regiuni și în țară. Și îmi dau seama că fiecare zonă este specifică, pentru că unele glume vor fi livrate în nordul țării și altele în sudul țării. Da. Da, noi două extreme. Pipăiti putem să ne gândim. Bineînțeles că este umor care o prinde la toți, dar regional noi ne străduim să aflăm câte ceva, de exemplu, despre Ungheni. Cam ce se vorbește acolo, cam care sunt regiunile. Specificul cum avem noi, Botanica, Ciocana, au și ei probabil ceva și le-ar fi plăcut să audă despre asta. Și încercați să livrați materialul. Da, sâmbătă la Ungheni va începe acest turneu. Noi avem bucatele aproape gata, pregătite. Între timp, dacă noi avem mâncarea, ne trebuie și ceva de consumat, de băută. Și știu eu două fete, apropo, băieți, le sun acum și le zic să le aducă și ceva de băut. Fetelor, ce faceți voi acolo? Am făcut niște mișcare de Feng Shui. Încercam, vă prezentam. Dar arată-le și lor. E foarte complicat, nu încercați acest truc acasă. Aveți nevoie de o felie de portocale, de un cuțit. Le prezentați. Da, și nu ai nimic în mâine. Nu clipiți, că vă concentrați. Complicat. Da. Și printr-o singură mișcare ai făcut. Ați prins fierul. Gare Cosma acum e gelos pe tine. Da, adevărul este că Luminița a încercat să-i facă și un fel de piruietă. Așa, eu nu pot. Efectul este unul spectaculos. Deci, da, vezi, rezultatul e pe loc. Așa, dar avem aici limonada. O să adăugăm niște melisa, niște adăugăm mentă. Așa sau frunzulițe? Pune așa. Pune așa că nu ne este. Punem și și. Punem și și. Așa. Și o să mestecăm un pic. Și miere. Și miere, da. Obligatoriu miere. Uite că aroma de mentă se simte deja. Așa. Tam, tam, tam. Bun. Mult dulce nu-i voie. Așa. Și încă o notă aromată. Fantastic. Așa. Deci, facem băieți un schimb? O bruschetă versus o limonadă? Facem. Facem? Hai să vedem ce e pe piața valutară. Să vedem voi ce aveți. O glumă pe o limonadă, știi? Așa. Nu. Dar apropo, dar funcționează asta cu zi-mi o glumă? Nu tot timpul. Bine, poate și funcționează, dar nu le place, că au zis deja. Da, da. Nu trebuie să te simți bufon, trebuie să te simți liber. Asta contează. Exact. Des cei care sunt bufoni în viață când ies pe scenă cam nu. Și invers. Da, și invers. Și invers, da. Da, apropo, știți că sunt foarte mulți stand-uperi la nivel mondial care de fapt sunt persoane depresive și persoane anxioase și care nu prea au prieteni, foarte inhibați în sine. Scena este locul în care ei se desfășoară. Scena este locul în care ei scot toate emoțiile să și le transmit. Să facem schimbul. Da. Da. Asta este. Facem schimbul. Da, facem schimbul. Da. E pentru tine. Mulțumesc mult. Win to win. Ok, da. Serviți. Așa, Luminița, asta e al tău. Mersi. Hai să-mi iau și eu.
Bun. Da, fetelor, aceste legume au fost pregătite special pentru voi. Cel puțin miroase frumos. Nu știu ce e aici. E un amalgam de vitamine, nu este foarte incisiv. Daniela, ca și chestiunea oferitivă. Acum am o singură întrebare. Da. Două ore voi ați tăiat niște ardei și castraveți? Nu. Am crescut inițial, am plantat, am udat. Am discutat, apoi am gătit. Stai că acum urma partea în care Ion trebuie să se laude cu ghiveciul lui în care a crescut pătrunjelul. Da, băieți, am un ghiveci aici, a crescut tot pătrunjelul din el și trebuie să mă laud cu ghiveciul ăla, o fac în fiecare dimineață. E mândria mea în viață, în domeniul agriculturii, asta mi-a reușit. Asta e apogeul, cred. Asta e apogeul, da, să vedem ce urmează. Ce pasiune aveți în afară de umor? Am vrut să întreb, apropo. Ce alte activități practicați? Când aveam un job, pasiunea mea era umorul. Acum deja sunt jobul meu, vreau să fie umorul, respectiv nu mai am pasiuni. De când sunt șomer, sunt umorist. Da, da. Și designul? Păi designul e cam deja un acolo, hobby. Da. De, nici nu mai fac design, gata. S-a terminat cu designul, au apărut copiii care design. Tot designul în copii, adică exact, tot. Cel mai bun proiect. Cel mai bun proiect, da. Design biologic. Așa, și tu ce pasiuni ai? Mie mi-e place muzica, dar tot de când mai mult lucrez iată pe domeniul de stand-up, pe lângă jobul de zi cu zi, cam de mult am uitat undeva acolo. Tu lucrai și la un film la un moment dat. Da, și film am făcut, multe chestii am făcut la viața mea, și jurnalism, și film. Wow. Colegi! Da. De stand-up! Da, apropo, Luminița, aveți fete în echipă? La da, prietena mea este, tot face stand-up, doar o domnișoară avem. Deocamdată e una, așa că noi suntem bucuroși. Deschiși. Da. Fiind, da, am așteptat atâta timp momentul acesta. Mie îmi placă glumele, apropo. Și sunt un om care îmi place și pe seama mea să mi se facă, dar mă arăt și pe... Dar ți-e place să faci glume tu? Mai mult îmi place să le ascult, să le primesc. Nu, hai să întreb altfel. Ai putea ieși în ia scenă? Ia vină tu mai aproape de echipa de la stand-up. Din noua ta echipă, nu din echipa, știi? Eu nu vă părăsesc. Exercițiu de imaginație. Acesta este un microfon. Ia. Nu, eu nu fac glume. Okay. Ea e fată serioasă. Ea nu face glume. La glumele să îmi place să le ascund, okay. Dar nu prea le... Da, apropo, umorul se învață. Hai să facem un alt exercițiu de imaginație. Uite, vine un om super posac. Da, gata. Îl învățăm să fie cu un simț al umorului dezvoltat. Putem să-i oferim acea doză de... Se învață din echipă. Există totuși unele instrumente în cum îți construiești monologul. Instrumente preluate de la americani, puțin transformate de ruși, care românii le-au altfel. Și fiecare își învață mai mult din practică oricum se învață. Mm-hmm. Dar da, sunt unele instrumente concrete care îți fac mai ușor să gluma să fie livrată, da, și să fie bună. Știu că la noi... e foarte mică distanța între zâmbet și agresivitatea, foarte multe cazuri. Ați avut cazuri de genul la show-uri? Da. În care să fie oameni agresivi și să strige la voi? De comedianți pe scenă sau de oameni? De oameni din public. Au fost și. Au fost și oameni care de pe scenă care nu cam... Nu prea au prins gustul? Nu cam au prins, dar un pic au exagerat limita, au trecut-o. Și voi cum ar reacționați în astfel de cazuri? Noi ca oameni care ne uităm din spate, le mai... Chide microfonul, trage cortina. Dar au fost... Le punem muzica. De obicei asta, da, regulă numai. Să ne pună și nouă muzica, să ne stingă și nouă microfoanele, pentru că se încheie și această ediție. Da, vă mulțumim tare frumos, yes, pentru prezență, vă mulțumim pentru micul dejun, pentru bună dispoziție, pentru tot. Și ție, Luminița, mulțumim pentru prezență. Cu tot dragul, pentru ajutor. Băiți, mult succes în tot ceea ce faceți. E o provocare, yes, pentru voi, o provocare pentru umorul din Republica Moldova și vă așteptăm după ce mergeți prin țară să ne spuneți cum au reacționat concetățenii noștri la glumele pe care le-ați făcut. Este foarte interesant și nouă. Rămâne de văzut. Iar noi ne revedem mâine, toate cele bune. Pa, pa! Pa, pa, pa!